Mergem spre Sucard. Munții Hășmaș. Stau? Da. Prima porțiune cam complicată, dar reușim, pentru că traseul este foarte scurt. Am făcut 2 zile la rând 2 trasee prin zonă, accesibile pentru oricine indiferent de condiție fizică. O legendă spune că în zonă a fost o stână, iar în timpul unei mari furtuni, ciobanii au vrut să se adăpostească în munte. Acesta însă i-ar fi îngropat, cu tot cu oile lor. Și așa a apărut muntele Ucigașul și totodată lacul Roșu. Traseu marcat, triunghi albastru, spre Sucardul Mic. 1345 de metri. Traseu de o oră, Sucardul Mic, Piatra Neamț, Harghita, Vârful Ucigașul și lacul Roșu. Belvedere. Bună dimineața! A doilea traseu pe care îl facem noi este cel spre vârful Ucigașul. De cazul azi ne bucură cu zăpadă. Ieri eram în toamnă, azi în iarnă. Prima roadă de anul ăsta. Proastă. Mergem ca Riciu prin ceață. Cam greu se vede traseul, dar ne orientăm după triunghi roșu. Aici este îngropat o comoară. Aici e X-ul. Aici, băieți, săpați aici. Iată și vârful Ucigașul. Nu se vede nimic. Ceață densă. Ninge. Liniștit. Nici vânt. Nici soare. Traseul durează cam o oră jumate din lacul Roșu. Și distanța este de vreo 3 km până aici. Lacul Roșu, Ucigașul, Lacul Roșu, traseul nostru de astăzi. Am ajuns jos și s-a limpezit atmosfera. Avem timp frumos. Urmăriți National Moldography.